Salut YouTube! Desfacem o bericică. Bine te-am regăsit. Recent am reușit să mă mut la căsuța de pe vale, la căsuța din pădure. Am găsit peisajul foarte schimbat față de ultima oară de când a fost. Spinii, tufele de spini și de fel de bălării au luat amploare. S-au extins și către casă și către pădure. Primul lucru pe care doresc să-l fac va fi curățarea acestor tufe de spini. De ce? Din mai multe motive. În primul rând, referitor la incendiile ce pot izbucni către pădure, multe dintre tufe fiind foarte uscate, se pot inflama foarte ușor și se poate extinde către pădure. În al doilea rând, spinii și tufăraiele astea de spini și fel de bălării sunt un mediu propice pentru fel de gândaci, ciuperci, omide, ce pot ajunge la pădure și pot dăuna copacilor. În al treilea rând, mai există componenta că îți tai accesul către pădure în foarte multe zone. Nu mai poți să intri în pădure și să cureți pădurea, eventual deoarece sunt blocate accesele către pădure de tufele astea de spini. Mai există și faptul că odată ce cureți, ai spațiu în plus pentru dezvoltarea activităților de orice tip. Clar, poți să faci când ai teren liber, poți să faci mai multe treburi decât dacă ar fi tufăraie de spine. Și mai există componenta umană, adică cea vizuală, cea de plăcere. Mult mai frumos este să te bucuri și să te uiți către pădure și să admiri pădurea dacă nu este acoperită de fel de tufe de spini. E bine, va fi un lucru foarte greu de făcut, pentru că dealurile, terenul este foarte abrupt, sunt zone unde de-abia te ții în picioare, cu atât mai puțin să tai și să tai cu trimeri toate tufele de spini. Este o muncă cel puțin pentru doi oameni, unul să taie cu trimmerul și celălalt cu fur ca să îți facă spațiu între timp ce tai, pentru că sunt încălcite, și cu fur ca să iei tot ce tai și să arunce în vale, să arunce jos. Va fi foarte greu, doresc să accelerez toată treaba, de aia poate am reușit să găsesc doi băieți care să mă ajute cu treaba asta, să vină și ei cu 2 trimere în plus și atunci mult mai rapid am reușit să facem toată treaba, deoarece sunt câteva hectare de dealuri de curățat și singur chiar e greu. Am început deja procesul de curățare, am câteva filmări și am spus că astăzi, fiind o zi mai ploioasă, mai rece, că o să mă pun să editez un mic video și te las la video.